Salut, oameni buni, sunt Cristian Ghinea. Astăzi filmăm un episod special din Mogul TV, aici, la Bruxelles. Vorbim despre starea democrației în România și despre ce poate să facă Uniunea Europeană ca să împiedice transformarea României într-o dictatură. Iohannis, Ciolacu vor să facă în România o dictatură pe stil rusesc. Trebuie să facem orice să îi împiedicăm. Use your vote, scrie acolo în spatele meu, folosește-ți votul. Asta este șansa noastră de a bloca transformarea României într-o dictatură. Hai să vedem! Am discutat astăzi la Bruxelles despre modul în care anticorupția din România a luat o razna. Acum 15-20 de ani veneam aici la Bruxelles, în Parlamentul European, în clădirea din spatele meu. M-a invitat Monica Macovei, care era europarlamentară atunci, să discutăm despre statul de drept în Uniunea Europeană. Erau vremuri dramatice pentru România, trebuia să intrăm în Uniunea Europeană, apoi am intrat în Uniunea Europeană, dar aveam acele mecanisme de supraveghere a modului în care justiția din România funcționa. Pentru că, dacă vă aduceți aminte bine, au rămas două teme. Două teme au fost cele care, de care se putea bloca aderarea României la Uniunea Europeană. Agricultura și justiția, anticorupția. Și atunci eram în presă și eram în societatea civilă și m-am ocupat de chestiunea asta. Am pus umărul, așa cum am putut, la crearea unor mecanisme. Agenția Națională de Integritate, Agenția Națională Anticorupție. Care era rostul acestor mecanisme? Pentru ce ne-a cerut Uniunea Europeană și de ce era bine pentru noi, cetățenii României, ca aceste mecanisme să existe? Pentru că cei care fură din banii publici, pentru cei care folosesc funcția publică să se îmbogățească, să fie puși la locul lor. Asta este ceva foarte important în orice fel de societate. Pentru că dacă știi că cineva te poate lua pe sus și pune la răcoare, atunci te abții. Nici o societate nu se bazează pe ideea că toți oamenii sunt buni, că nimeni nu fură. Asta, fiind serios, nu e chestie ca și cum românii vor să fure și finlandezii nu vor. Problema noastră ca stat, înainte să intrăm în UE, era că nu avea mecanisme să controlăm pe cei corupți, pe cei care fură. Și am dezvoltat foarte greu, încet, cumplit de încet. Da, ne-a trebuit să ne pună UE piciorul pe cap. Spună, băi, dar nu se poate să există atâta corupție în România și să nu răspundă absolut nimeni. Da, când, în anii 90, când Daniel Morar, primul șef de la DNA pus de Monica Macovei, a avut tupeul, oameni buni, tupeul să ancheteze un deputat PSD, Bivolaru, a fost ceva așa de neimaginat, un șoc politic. Cum? Deputații erau Dumnezei pe pământ, procurorii nu se apropiau nici la un kilometru distanță de parlamentari. Era ceva de neimaginat, da? Și toate astea au fost posibile pentru că noi, societatea românească, am avut ca aliată Uniunea Europeană, Comisia Europeană, care era într-o poziție puternică. Cea, băi, erau cei care aveau cheia de la ușa UE. Dacă nu faceți ceva pe subiectul ăsta, atunci nu vă primim. Și au început să facă ceva. Năstase, Adrian Năstase, coruptul șef de la vremea aia, a făcut ceva, da, în sensul că a creat o instituție, se numea Parchetul Național Anticorupție, care nu făcea nimic. Așa, teoretic, pe hârtie, părea, domne, ai niște procurori care sunt Dumnezei pe pământ, nu-i schimbă nimeni, dar nu făceau nimic. A fost nevoie să vină Traian Băsescu, președinte, Monica Mancovei, ministrul justiției, să schimbe PNA în DNA, să pună un procuror meritos. Pe cine? Daniel Morar, al care m-a spus mai devreme. De ce vă amintesc de povestea asta? Pentru că, unu, fără Uniunea Europeană nu am făcut progrese și fără să ai politicieni curajoși și politicieni care să-și pună onoarea, să pună niște procurori buni acolo, niște procurori credibili, nu s-ar fi întâmplat nimic. Ce avem astăzi, în 2024, în România, este tavan opusul acelei situații. Avem niște căcăcioși ca politicieni care nu vor ca statul de drept să funcționeze în România, pe de o parte. Și avem, pe de altă parte, niște, să spun iar căcăcioși, uite, Ștefan s-a făcut așa, aolo, ce a zis Cristi, iar... Bine, nu căcăcioși, niște politruși, vai de mama lor, puși să conducă DNA și Parchetul General, voineag ăsta, da? Adică avem taman opusul situației în care am intrat în UE, care a făcut posibil aderarea României la UE. Legile care au fost create atunci au fost dezmembrate treptat. A încercat Dragnea, a ratat.
a reușit Iohannis, Klaus, al nostru, pe care l-am votat ca fraier, da? Ăsta a îngropat legile justiției, legile justiției făcute de Predoiu acum 2 ani, au desființat de fapt toate garanțiile pe care România le-a dat Uniunii Europene, adică autonomia de caz a procurorilor, autonomia CSM, modul în care CSM este ales democratic de către magistrați, toate mecanismele astea negociate de Monica Mancovei cu Uniunea Europeană ca să facă posibil aderarea României la Uniunea Europeană au fost desfințate de către Klaus Iohannis. Klaus Iohannis cu Ciolacu au pus mămăligi la DNA, la Procuratura Generală, înainte de asta au pus la ANI mămăligi. Aceste instituții nu mai funcționează, da? Și de câțiva ani funcționau în mod dublec. Adică nu mai ne uităm după peștii cei mari, a început să se fură din nou în România, tocmai am citit acum ancheta Recorder, în care un city manager la sectorul 3 are tupeul așa gros de șorici de anii 90, pe care credeam că nu mai putem avea în România, da? Că să avem stat de drept, DNA, ANI, da? De city managerul lui Ioniță, lui Negoiță de la sectorul 3, fură un bloc, oameni buni, și nevastă sa judecătoare la Curtea de Apel București face afaceri, ea închiriază chestii în blocul ăla, da? Vă sună așa, vă sună borfășăreală de aia de anii 90? Ne-am întors acolo pentru că nu mai au frică de nimic. Da, am fost ministru, am negociat miliarde de euro pentru România, era de neimaginat pentru mine să mă gândesc că, domne, pot să iau, să nu știu ce. Adică ne-am obișnuit, cumva ne obișnuim să fii într-o paradigmă în care îți faci treaba. Sursa dată venită este salariu, ai salariu de ministru, de judecător, dacă o trăiești, nu ești cu capul, nu ești obsedat să faci cum să te îmbogățești din pixul pe care îl ai. Ne întoarcem acolo, DNA-ul nu face nimic, ANI nu face nimic, ce fac totuși? Ce fac DNA-ul și ANI? Fac justiție selectivă, ca în Rusia. Ce face? În Rusia există procurori, există polițiști. Nu e ca și cum Rusia este ca Imperiul Mongol, nu are nicio instituție modernă. Are instituții moderne, dar aceste instituții se ocupă nu de aplicarea legii, se prindă pe aia care fură, ci de dar la cap ăla care îi amenință pe aia care au puterea. Da? E, toată această poveste pe care o simțim pe pielea noastră, am pus-o într-un raport, se numește The State of Democracy in Romania, A Future Problem to the EU Agenda. Acest raport a fost scris de către mine și colega mea, Maria Ionescu, colega mea de la Asociația O Țară ca Afară. O Țară ca Afară este think tank-ul pe care l-am creat după ce am plecat de la Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene. Inițial aveam ca misiune să monitorizăm PNRR-ul. Eram echipa care am făcut PNRR, însă hai să ne apucăm de monitorizat. Și există acum monitorpnrr.ro, singurul loc în care poți, unul, să afli și cu PNRR-ul, în primul rând, acolo se știe PNRR-ul că e de la Guvernul Public, dar și ce se întâmplă cu implementarea lui. De atunci am dezvoltat organizația și o facem organizație care își dedică misiunea promovării valorilor liberale și a reformelor în România. Am lansat comunitatea liberală.ro și acum ne-am afiliat la organizația europeană, organizația think tank-urilor liberale europene, care se numește European Liberal Forum. Și aceasta este prima publicație pe care o lansăm, O Țară ca Afară, împreună cu European Liberal Forum, în care discutăm despre starea democrației în România. Am avut azi la Bruxelles acest eveniment în care am discutat despre toate aceste aspecte. Despre ce vorbim în acest raport? Despre democrația de fațadă. Democrația de fațadă din România este un produs al unui trio odios pentru istoria noastră recentă. Trioul este compus din Klaus Iohannis, Eduard Helvig și Marcel Ciolacu. Ce unește pe acești oameni? Securismul. Implicarea serviciilor secrete a SRI-ului în viața politică este ceva odioasă. Am ridicat acest aspect acum 2 ani, când am zbierat public că un ofițer SRI a fost pus de PNL să se ocupe de primul draft de PNRR. Asta este ceva absolut odios pentru o țară modernă și pentru o democrație europeană. Să pui un ofițer al serviciilor secrete sub acoperire să se ocupe de proiectul de țară. Întrebarea este, noi civilii, noi românii, mai suntem în măsură să ne conducem țara sau ne conduc securiștii? Pentru că este o problemă gravă și democrația de fațadă, modul în care aceste trei persoane au colaborat să dea USR-ul afară de la guvernare, să creeze marea coaliție, marea antantă, monstruoasa coaliție, nu poate fi explicată decât prin implicarea subterană a serviciilor secrete. Ciolacu este un personaj
care nu are un CV, nu are un profil. Este un produs al serviciilor secrete. Astfel nu se explică ascensiunea acestui mediocru viceprimar de la Buzău, care a avut o carieră fulminantă la Camera Deputaților, a preluat PSD-ul prin lovitură de palat, cum altfel decât prin butoane ascunse, și iată acum proțăpit în fruntea sistemului de putere din România. Securiștii au început să meargă spre Marcel Ciolacu, că este ăla care pare că are un viitor. Da, ăștia își caută un jupân nou. Ăsta este un sistem odios de putere care trebuie să se retragă, să se retragă din influența pe care o are. Și am făcut această dezbatere pe larg în cartea mea Cine a făcut România, răscrucile noastre. Una dintre aceste răscruci despre care vorbesc, vitale pentru continuarea modernizării României, este un control civil real asupra serviciilor secrete. Am vorbit astăzi la Bruxelles, în acest eveniment, despre posibilitatea ca noi să punem pe masa Uniunii Europene ipoteza ca să se construiască un acquis european pentru acest subiect. Să fie foarte clar, România, dar și Bulgaria, și Polonia, și Ungaria au intrat în Uniunea Europeană fără să rezolve problema asta. Dacă pe partea de anticorupție, pe partea de agricultură, pe partea de, nu știu, mediu, am avut fel de fel de regulamente, de legi, de progrese reale pe care trebuie să le facem, pe partea de control civil asupra securiștilor, n-a fost nimic. De ce? Din motiv foarte simplu, că nu s-a gândit nimeni. Ăia care au făcut Uniunea Europeană în anii 50, nu avea problema asta. Erau niște societăți dezvoltate care au apucat să fie dezvoltate înainte să aibă niște servicii secrete foarte puternice. Noi, în Europa de Est, avem această moștenire sovietică în care serviciile secrete sunt alea adevărații deținători ai puterii. Da? Nu ne-a spus nimeni, băi, trebuie să vă rezolvați o problemă. A fost ceva la NATO, ceva minimal, ca să zic așa, și am avut un interviu foarte bun cu Marian Zulan, profesorul Marian Zulan, la Comunitatea Liberală acum ceva vreme, o să pun aici link la video, prin care Marian Zulan spune, domne, România a îndeplinit formal criteriul de aderare la NATO numit controlul civil asupra forțelor armate, cu o notă de 5, abia am trecut clasa. Și de atunci, din 2004, oameni buni, nu s-a mai întâmplat nimic. Nimeni nu evaluează acest criteriu. Astfel încât avem o obișnuință ca SRI, USIE, toate serviciile astea, toți băieții ăștia cu epoleți, să se bage peste civili. Ceea ce eu, ca om care am intrat în viața publică în 2015, am fost oarecum șocat. Bă, dar de ce este normal să mă trezesc că ăla este secretar de stat, dar de fapt e de la servicii și nici nu mai ascunde. Adică am ajuns în situația în care nici măcar nu se mai ascund. Dacă vă uitați, și am început la Departamentul de Politici Publice al USR să facem acest recensământ. Câți dintre secretarii generali ai ministerului sau secretarii generali adjuncți au trecut pe la SRI, sunt foști ofițeri SRI sau au făcut Colegiul Național de Apărare sau Colegiul de Informații de la SRI. Adică a ajuns un fel de obișnuință că nu ești demnitar în România, nu ești funcționar public dacă nu ai patrama de la servicii, ceea ce este odios. Serviciile secrete au un rol în democrație. Nu, ele trebuie să conducă țara. Dacă nu punem ordine în problema asta, ne ia mama dracu și facem pași înapoi permanent. Serviciile secrete nu sunt, prin ADN-ul lor, niște instituții, niște organisme potrivite să fie atât de implicate într-o țară modernă. Este un challenge, o provocare a generației noastre. Asta este un subiect pe care îl abordăm și azi în dezbaterea, în evenimentul de la Bruxelles. Am avut un invitat, un europarlamentar grec, coleg cu noi în grupul Renew, Georgios Christos, care a reușit să treacă o rezoluție a Parlamentului European care semnalează derapajele democrației în Grecia. Omul ăsta, Georgios, a fost urmărit de guvernul grec prin acel program dezvoltat de israelien Pegasus, prin care guvernul poate să-ți vadă tot ce faci într-un telefon. Da, a fost un uriaș scandal în Grecia. Și ce să vezi? Serviciile secrete în Grecia l-au declarat inamic public, deși era europarlamentar al guvernului, al partidului care s-a luat la guvernare. Da? Un abuz incredibil. Acum, dacă noi credem că SRI-ul nu are Pegasus și nu are chestii de genul ăsta, m-aș îndoi la cât de puternici sunt securiștii noștri. Chiar aș vrea să văd un control civil parlamentar serios pe subiectul ăsta. Dar discuția pe care Christos a făcut-o azi la Bruxelles, la lansarea raportului nostru, a venit europarlamentara din Ungaria, Catalin Cseh,
care din nou se luptă cu Orban de mai bine de 10 ani, din nou și ea a spus problema, a pus problema pe masa a serviciilor secrete. În Slovacia am avut scandalul uriaș cu serviciile secrete. Avem mai multe țări din Europeană în care serviciile secrete au un rol prea mare, prea pe față în politică, în media, în afaceri. Trebuie să dezvoltăm un acquis comunitar pe subiectul ăsta. Asta este atunci când ai o problemă, cauți aliați, nu putem scăpa de securiști atunci dacă nu vorbim despre problemă și dacă nu ducem problema asta la nivelul Uniunii Europene. Al doilea mare subiect pe care îl abordăm în acest raport este hărțuirea judiciară. Este modul în care Iohannis și Ciolacu și Helvig folosesc DNA-ul și anii pentru hărțuirea opoziției politice. Și am mai spus chestia asta, ca să fie foarte clar. Dacă eu prind un serist că pune mâna pe bani, că pleacă acasă cu bani de la stat, că își folosește funcția publică pentru a face bani, eu, Ghinea de la USR, îi dau două palme și duc la DNA. Deci aia care spun, bă, dar ce se bine între voi, USR-ul și PSD-ul, că DNA? Le spun foarte clar, oameni buni, gândiți cu creierul vostru. Cu creierul vostru. Vă mai lăsați spălați pe creier de televiziune securiștilor. Da? Deosebirea este foarte clară. Nu poți să ai o poziție, o opinie față de niște inițiale, DNA, ANI sau mai știu eu ce, indiferent de cum se comportă instituția aia. Da? Atunci când DNA-ul venea cu un camion de dosare, cu declarații de martori și nu se baza doar pe interceptările SRI-ului, ca să demonstreze că Adrian Stase a făcut un bloc întreg din șpagă în centrul Bucureștiului, eu am apărat DNA-ul atunci când toate televiziunile securiștilor îi atacau pe ea. Pentru că merita atacat, pentru că nu este ok ca un prim-ministru să facă un bloc, să se îmbogățească din șpagă. Da? Acum întrebare, ce a făcut Vlad Voiculescu? Vlad Voiculescu a fost astăzi cu noi aici în evenimentul de la Bruxelles și a povestit niște chestii banale și mă uitam la fețele oamenilor din sală, cum efectiv ziceau, bă, da, nu se poate, nu suntem în Tajikistan. Da? Deci Vlad Voiculescu a zis, domne, eu sunt implicat în cel mai mare caz de corupție din Europa de Est, după suma pusă pe masă, 1 miliard de euro. Da? Fiind acuzat în mod oficial de către statul român că ce? Că a cumpărat prea multe vaccinuri, prea multe. Raportat la ce? Că dacă s-ar fi vaccinat toată populația României de 3 ori cum ar fi trebuit, se consuma vaccinurile alea. România nu a plătit pe vaccinuri decât 500 de miliarde de euro. Pe toate. Și pe aia pe care le-au făcut și pe aia pe care nu le-am făcut, dar le-am vândut la alte țări. Da? Atunci, cât de idiot trebuie să fii să spui că s-a pierdut 1 miliard de euro? Atât de idiot cum este Marcel Ciolacu, care a spus chestia asta public. Această cifră a fost preluată de către procurorul anti-vaxxer Matei de la DNA și este parte din rechizitorul Vlad Voiculescu. Când spui chestia asta la oamenii de la Bruxelles, ăștia se plucesc. E ridicol. Da, așa cum este ridicol, și am documentat în raport subiectul ăsta, în care ANI îl ia pe Nicușor Dan, Nicușor este primarul Bucureștiului. La un moment dat, Autoritatea pentru Parcuri a rămas fără director. Dacă o instituție din subordinea primăriei nu are șef, atunci reprezentantul ilegal este Nicușor, este primarul. Adică Nicușor Dan în cazul nostru. Nicușor Dan a propus că această autoritate să primească un buget. Fiți atenți că este, știu că pare ridicol și știu că dacă vă uitați așa, treceți până 10 secunde, inculpați Nicușor Dan, Vlad Voiculescu, da? Toată lumea fură, că asta vrea mafia. Mafia are un pitic pe creier, trebuie să vă convingă pe toți că toți furăm. Dacă altfel nu se simt bine. Nu poți să te duci, știi, că mafioții care se închină la Maica Domnului și pupă inelul la pop și nu știu ce, da? Ei trebuie să se convingă că toți sunt ticăloși, pentru că altfel se ducă în iad. Este un mecanism psihologic foarte interesant. Așa și mafioții noștri trebuie să vă convingă pe voi toți că toți furăm. Numai că ăștia nu fură, da? În cazul Vlad Voiculescu, nici măcar procurorul nu l-a acuzat că a dus 1 euro acasă. S-a inventat chestia asta. În cazul Nicușor Dan, ANI a zis că primarul Nicușor Dan a propus să se dea buget la parcuri. Cine era șef la parcuri? Tot Nicușor Dan. Că era primar, că nu era director acolo. Și guess what? E conflict de interese, frate. Eu, Ghinea, am lucrat la legea conflictului de interese în România. La presiunea ăstora. Da, deci ăștia ne-au zis, bă, dar voi în România, ăia care sunt în funcții publice,
își dau contracte la neveste, la fii, la nu știu ce, nu aveți niciun fel de noțiune de conflict de interese. Să uita ăștia din România la ideea de conflict de interese ca olteanul la girafă. Dacă, bă, dar nu există, dacă eu sunt primar, nu pot să dau lui Fimiu contract? Nu, frate, nu poți. Da? Și așa s-a venit România și a dezvoltat o lege a conflictului de interese. Mamă, dar cu cât scandal, cu câtă hăhăială în Parlament, la PSD-iști. Oh, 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 avem noi nevoie, ne obligă Bruxelles-ul. Da, și niște amețiți ăștia ca mine, jurnaliști, ONG-iști, le băgam pe gât. Da, bă, votați, că nu e ok să furi, nu e ok să-ți dai la firma ta sau la firma nevestă-tii contrată de la stat. Da? E, pentru asta a făcut România legislația conflictului de interese. Și, e, acum, pentru fața cu Nicușor Dan, pentru asta ne-am luptat noi să avem legislația conflictului de interese, că Nicușor Dan, primarul, dă bani la parcuri, dar n-a dat nimic acasă. Nu a dat la nevastă, la copii, a parcurile din București, administrația parcurilor, a primit buget de la primar. Este o aplicare rusească, aberantă, a principiului conflictului de interesului în principiu european. Și aș putea continua Flavia Boghiu de la Brașov. Da, deci a fost luată de DNA. Femeia asta e sărcinată. Are 2 luni de sarcină. În prima lună de sarcină, o să țină minte și ea și familia și copilul ăla, un nemernic de la DNA o hărțuiește pentru că a permis unui ONG care avea un parteneriat cu primăria semnat de primarul PNL anterior administrației USR. Deci ei au făcut așa un contract, un proiect. Au ținut bani de la Ministerul Culturii ca să folosească catacombele din Brașov. Catacombele din Brașov sunt niște peșteri acolo, nici habar n-am că n-am fost. Da? Că nu se întâmpla nimic, se zângea gunoi. Și au zis, băi, hai să le folosim, că e un spațiu care poate să aibă o menire culturală. Primăria a făcut un parteneriat cu un ONG înainte de administrația USR. În timpul când s-a ajuns proiectul, a fost finanțat, a făcut oamenii evenimentul acolo, ONG-ul ăla. Și primăria, nici măcar Flavia n-a semnat, dar DNA a avut să o ia musaie pe ea, că e de la USR. Da? Primăria a zis, da, doamne, le-a semnat ceva să folosească spațiu. Și a venit Curtea de Conturi și a zis, a, da, nu s-a făcut licitație, nu s-a făcut, ci licitație că ce? Că era un parteneriat deja agreat. Da? Și a venit DNA-ul și a zis, a, dar nu s-a plătit electricitate. S-a deja plătit cu primăria electricitatea. Acum, repet, gândiți-vă, pentru asta am făcut noi DNA-ul? Care, mama măsii, este corupția în cazul Flavia Boghiu? Ce a furat Flavia Boghiu? Ce a dus acasă Flavia? Da? Ca să o vină DNA-ul. Cât de ticălos trebuie să fie ăla de la DNA care, în loc să se uite după corupți, își face... Își pune un target de genul ăsta. Și vreau să fie foarte clar, că îmi spune, bă, dar sunt și oameni onești, da, sunt și oameni onești la DNA, dar oamenii ăia onești stau încă acolo și înghit acest rahat. Că să fie foarte clar, am auzit această justificare la securiști, da, inclusiv la ăia care au omorât pe ursul și nu știu ce, a, păi ne făceam datorie, eram parte din sistem. Nu, fraților care au lucrat la DNA în justiție la ani și nu știu ce, nu există ideea de eram și eu pe acolo. În acest moment, prin modul în care acest stat român ticălos, condus de Iohannis și Ciolacu, folosește în stil rusesc ideea de dreptate și ideea de anticorupție ca să suprime participarea politică democratică a unor cetățeni onești, este un mod ticălos și sunteți cu toții vinovați să ia care tăceți în instituții. Peste 15-20 de ani, când România își va reveni, se vor face anchete, se vor uita în arhive să vedem ce a făcut fiecare și toți care faceți rahaturi și mizerii zilele astea trebuie să fiți foarte bine acoperiți. Foarte bine acoperiți cu hârtii și cu ori nescrise. Ăia de la SRI care ascultați, care hărțuiți opoziția. Aveți grijă că și securiștii ăia care caută azi CNSAS-ul se credeau veșnic și credeau că nu au niciun fel de problemă. Veți avea probleme. Fiecare răspunde individual pentru ceea ce face. România decade accelerat de la a fi o democrație europeană și nu vor fi de vină doar Iohannis și ticălosul de Ciolacu. Veți fi toți care puneți umărul la chestia asta de vină. Este doar începutul. Vom continua să comunicăm aici la Bruxelles, să se știe ce face Iohannis, ce face Ciolacu, pentru că și chiar discutam cu colega mea europarlamentar din Ungaria, ea are același problemă, dar cu Orban. Da? Orban este un corupt, borfaș, securist, exact ca și ai noștri, dar este o deosebire. Lui îi se rupe
El e anti-UE, îi se rupe ce zice UE. E, la noi, Klaus, ica nostru, vrea la NATO. Dacă nu merge la NATO, vrea ceva comisar pe aici, pe la Bruxelles. La fel și Ciolacu vrea să știe lumea că este băiat bun. Da? Deci ăștia, spre deosebire de Orban, vor să aibă o imagine bună la Bruxelles. Și să fie foarte clar, am mai spus-o, este un act de patriotism să-l împiedicăm pe Iohannis să aibă orice fel de poziție la NATO și la UE. Pentru că, Dumnezeule mare, acest borfaș va sta 5 ani acolo, da? Și va fi fața NATO sau a UE în România, ceea ce ar fi catastrofal, ar fi un cadou pentru rusofili. Nu putem să lăsăm Occidentul să fie, să fie identificat cu Iohannis. Deci acești oameni care calcă în picioare dreptatea și democrația în România trebuie să știe că avem aliați, că vom face tot ce depinde de noi să îi oprim. Găsiți acest raport pe Comunitatea Liberală în versiunea în engleză la European Liberal Forum. Vom avea în continuare acțiuni. Trebuie să oprim degradarea democrației în Europa. A fost un episod special din Mogul TV, televiziunea liberă, televiziunea unde scăpăm de moguli. Puteți contribui la acest link de pe ecran, puteți să fiți și voi moguli, dați acest link peste tot, dați vorbă să se audă, pentru că depinde doar de voi. Și dacă democrația din România moare, dacă peste 20-30 de ani vă veți gândi la timpurile astea ca alea în care era bine, se găseau de toate, puteam să vorbim liberi, da? Și dacă va muri democrația, copiii voștri vă vor întreba, dar tu unde ai fost când devenea Ciolacu dictator?